La data de 24 ianuarie 2019 a fost dat oficial startul pentru campania electorală. Unul dintre candidații la funcția de deputat pe circumscripția numărul 8 Florești este actualul deputat în Parlamentul Republicii Moldova, Eugen Nichiforciuc, delegat de Partidul Democrat din Moldova. La lansarea oficială a candidatului Eugen Nichiforciuc s-a remarcat faptul că cât timp s-a aflat la guvernare Partidul Democrat din Moldova a avut multe succese și multe realizări și încă multe fapte bune sunt planificate de a se realiza. Am avut ani în care am guvernat, ani în care am realizat multe proiecte bune pentru raionul Florești, dar și pentru Republica Moldova. Astăzi venim cu promisiuni care vor fi realizate în viitorii 4 ani. Sunt sigur că în următoarea guvernare, Partidul Democrat va fi din nou partidul principal care va constitui următoarea guvernare și noi vom realiza toate proiectele începute până acum. Este vorba și despre creșterea indemnizației pentru naștere, care va fi deja de 10.000 de lei. Este vorba despre plata pentru fiecare copil până la 18 ani de 200 de lei, care va fi achitată din partea statului. Este vorba despre reparația de drumuri. În anul viitor mizăm să reparăm deja 2600 de kilometri de drum. Sunt câteva priorități pentru raionul Florești. În primul rând vorbim despre infrastructură și este vorba despre traseul R13, Bălți-Florești-Gura Camincii, care va fi în următorii 4 ani reparat capital și asta este un angajament și personal, dar și a echipei. Mizăm mult să creăm noi locuri de muncă prin reanimarea și renovarea condițiilor în zona economică liberă pe lângă aeroportul internațional Mărculești, unde mizăm să devină un nod internațional de cargo. La fel vom susține în continuare și biserica și inițiativele sociale ale preoților. Pentru prima dată, Eugen Nichiforciuc a devenit deputat în anul 2015. În pofida vârstei tinere pe care o are, el a dat dovadă de integritate și profesionalism. Știe asculta cetățenii, știe cum poate veni cu soluții pentru rezolvarea diferitor probleme, de aceea are toată încrederea cetățenilor, accentuează președintele raionului Florești. Că în această zi ați ales să fiți alături de noi. Echipa Partidului Democrat din Florești a mizat mult pe ajutorul vostru la început. Atunci când am lansat acțiunea de colectare a semnăturilor pentru înregistrare candidatului. Și datorită acestui fapt, candidatul nostru, Eugeniu Nichiforciuc, va fi primul în buletinul de vot pentru circumscripția uninominală Florești. De fapt, ca și Partidul Democrat din Moldova, în buletinul de vot pentru circumscripția națională. Mă uit printre voi și văd că suntem adunați aici persoane de diferite vârste, mai tineri și mai puțin tineri. Suntem și cu profesii diferite, cu statut diferit și mă gândesc cât de special și cât de frumos suntem în aceste diferențe. Dar cel puțin, la fel de special, suntem atunci când ne adunăm în jurul aceleiași gând, aceeași idee. Pentru a deveni deputat, trebuie de mers pe un drum destul de lung. Pentru a ajunge de la un cetățean obișnuit până la o personalitate cunoscută pe străzi. Doar o dorință nu este destulă pentru aceste succese. Este nevoie de anumite trăsături, cum ar fi calități de lider născut, încredere în propriile forțe și perseverență. Toate aceste calități le are în sine candidatul PDM la funcția de deputat pe circumscripția uninominală Eugen Nichiforciuc. Pe domnul Eugeniu Nichiforciuc cunoaștem cu toți. S-a născut pe meleagurile raionului Florești, într-o familie de oameni vrednici. Părinții și bunii i-au fost modele în viață și de la ei au învățat valorile care l-au ghidat întotdeauna în tot ceea ce a făcut. Astăzi transmite și el mai departe familiei sale ceea ce a dobândit acasă, împreună cu tradițiile noastre moldovenești. Și a dorit să urmeze cariera profesională a tatălui său și a absolvit Universitatea de Stat de Medicină Nicolae Testimițianu, Facultatea de Medicină Generală și Facultatea de Medicină Socială și Management. Din dorința de a face mai mult pentru sistemul de sănătate și pentru a ajuta oamenii, a hotărât să facă parte din echipa Partidului Democrat din Moldova, ce este cu adevărat
un partid pentru Moldova. Oamenii prezenți la lansarea oficială a candidatului pentru circumscripția Florești, Eugen Nichiforciuc, consideră că astfel de candidați pot renaște țara noastră și pot contribui la realizarea multor proiecte pentru a îmbunătăți nivelul de trai al cetățenilor noștri. Referința la dumnealui, aș putea să zic, parcursul scurtului mandat la care a activat, s-a prezentat ca o persoană destul de implicată, destul de inteligentă, destul de perseverentă și ambițioasă și a reușit să aducă multe proiecte în fiecare localitate și în fiecare domeniu. Acest lucru s-a făcut simțit și a demonstrat încă o dată că Partidul Democrat și exponenții Partidului Democrat sunt reprezentanți nu doar prin vorbe, dar și prin fapte concrete și eu cred că cetățenii merită să și dea votul pentru acest partid și, în cazul nostru, pentru domnul Eugen Nichiforciuc. Printre susținătorii candidatului în deputați Eugen Nichiforciuc s-au întâlnit oameni de diferite vârste și diferite profesii. Dintre ei s-au regăsit profesori, medici și sportivi. Toți ei sunt interesați de viitorul țării noastre. De aceea sunt de acord să încredințeze viitorul țării unei persoane ce muncește mult și care este gata să justifice încrederea cetățenilor. De dovadă de mulți fapte care au fost făcute acum și care sunt spuse în plan viitor, noi îl susținem și îi dorim un mult succes la toți membrii ai partidului. Noi știm cu siguranță că el va reuși toate cele ce s-a pus în plan viitor. S-au început noi proiecte care trebuie de finisat până la capăt cu susținerea domnului Eugen și cu susținerea voastră, pentru că toți împreună suntem o putere. Alegerile parlamentare în Republica Moldova vor avea loc la data de 24 februarie. În acest an, alegerile vor avea loc într-un sistem electoral mixt, unde cetățenii vor alege 51 de deputați pe circumscripțiile naționale și alți 50 de deputați pe circumscripțiile uninominale.